Ce mâncăm în post? E un lucru foarte important pentru că vedem prieteni, colegi, oameni care vor să înceapă acum să consume cartofi prăjiți pentru că sunt de post, or să înceapă să consume foarte multe paste făinoase, zahăr, dulciuri de post și sigur că toate acestea pot duce la o acumulare de grăsime, la o acumulare de apă în organism de care nu avem nevoie. Și atunci ne vom îndrepta mai degrabă spre materiile prime decât spre produsele procesate de post, care pot conține și foarte multă sare. Așa că vom merge în primul rând către sursele de proteine, leguminoasele, fasole, mazăre, linte, năut. Apoi ne putem duce și către ciuperci, ele se găsesc și în sezonul rece, le putem cumpăra din supermarket. Avem apoi nucile, semințele, alunele, le mâncăm înmuiate. Toate rădăcinoasele sunt utile în această perioadă, nu neapărat crude, putem face supe, ciorbe, le putem include în diverse rețete alături de leguminoase, așa cum spuneam, pentru că rădăcinoasele au foarte mult beta-caroten, cum ar fi morcovul, și acesta se asimilează atunci când ele sunt preparate termic. Nu le prăjim, le fierbem, așa cum spuneam, putem să facem chiar un piure de morcov. Cartoful are un indice de sațietate foarte bun, dar trebuie să avem grijă la cantitate și sigur să nu îl prăjim. Legumele și frunzele verzi rămân în continuare pe lista noastră. O masă pe zi, una dintre mesele noastre poate fi crudă, dintr-o salată din frunze, din legume crude. Alte mese, sigur, pot fi mese calde, inclusiv în această perioadă de post. Ne gândim și la fructe, există citricele, fructele de sezon, ne putem gândi și la fructele exotice, dar și la cele autohtone, mere, pere, gutui, toate acestea pot fi mâncate și în perioada de post, eu le-aș folosi ca gustări. Automat se va reduce aportul de sare, ceea ce este un lucru foarte bun, pentru că apa reținută în exces în corp va fi eliminată și foarte important este să continuăm să facem sport, pentru că o dietă de post poate fi o dietă cu ceva mai mulți carbohidrați și este important să ardem acești carbohidrați, astfel încât ei să nu ajungă să stimuleze sinteza și depunerea grăsimilor.